Bine, deci, ce înseamnă pentru tine, adică ce te face pe tine să te simți acasă? O cioacă. Hai, nu. Că tu ai zis că, de exemplu, în cazul tău ai zis că e muntele. Da. Deci, oriunde ai fi, dacă ai... Nu, De- că trebuie ia să descrie. fie într-un anumit tip de muntele. Descrie așa. Deci să aibă o anumită vegetație, nu? Gen să aibă floră, faună, neapărat. Să fie muntoasă, dar gen conifere în prealabil, dar poate să aibă și foiașe la început. Și să fie șosetele. Nu, piciorul, cum face așa. Așa. Și nu știu, să-mi fie greu pe munte. E greu. Da, Atunci am ajuns acasă. Da, atunci mai simt Da. fericit. Da, Ok. nu știu, la mine, eu cred că pentru mine e ceva mai diferit, că eu prin acasă nu înțeleg familiaritate, ci nou. Acolo e confortul meu în tot ceea ce e nou, neexplorat, dar explorabil de mine, într-o anumită situație a Mă vieții fiu mele. peșteră. Nu neapărat o cultură nouă, sau și o peșteră, și un lac, și Mine și un coral, orice e nou. Ori, mie nu știu, nu văd o casă ca pe ceva stătornic, se schimbă de la lună la lună chiar. La mine cred că e simplitatea, dar natură. Că poți fi și pe insulă. Să stau singur cu niște macete, o butelie Da, de și gaz, aia, o da. chestie. Da, bine, bineînțeles că acasă, mă simt acasă cu familia și chestii din asta astea, e, dar asta e. nu Da, știu. uite, acasă Eu îmi la găsesc mine nu pacea mă în simt alte mereu, mă lucruri. simt îngrămădit și stingher. N-am stare în casă, nu pot sta. Da, așa și eu, în general în casă stau într-un spațiu așa. Nu pe munte îmi dacă am place. prea mult timp. Mi-au hamacul și mă duc și citesc o carte în munți. Mă întreb, mă dăm tu zici. Mă duc și citesc o carte, dar acasă n-ai pat. Ba da, hamac. Da, nu știu, mi-e place să găsesc mici căsuțe peste tot, la care să nu trebuiască neapărat să mă întorc. Adică e homeless. Le știu mă, acolo. ce- Nu sunt homeless, nu ce spodul. Ce ziceai de cortul lui tată tot din armată? Dar n-are cort din armată, are un cort mai vechi, mai mare, așa. Nu, ăla sunt eu. Sunt eu. Un suflet nomad. Ea vrea căruță, doamne. Da. Căruță cu doi cai. A, bine, să-ți ciori acasă, în pula mea, adică să fac, adică să-ți ciori ceva tare sat, La adică în mine, fața pământului. eu cel mai acasă în orașul meu mă simt pe Cerneca, în munte, unde mă duc și stau non-stop, am o cioată mare în centru, în jur e mai multe cioate mai mici unde e masă, am doi copăcei mici crescuți perfect cât să-mi pun hamacul și să stau întins la țan, am vatră de foc, mă simt acolo mai bine decât acasă, băi, ce nea, un păieniș așa, în cap de munte, izvorul lângă mine. Pentru voi ce vă faceți să vă simțiți ca acasă? Oameni, Vis mai mulți. gen atmosfera pe care mi-o dau oamenii. Dacă Oriunde ai fi. Da, dacă mi aduce aminte de casă, gen Adică, care e atmosfera aia? să fie ospitalier, gen, nu știu așa, warm, gen cum suntem noi ca români sau, mă rog, popoare latine în general. Mhm. I guess. I agree. I second that. Last one. Bro, just ask me tomorrow, for God's sake. Uite asta așa. Stau Nice cu to hamac. your control. Ai văzut hamacul sau era mâncare?